Bună ziua tuturor! Astăzi ne jucăm cu verișoara mea, Erica. Mergem la casa mea? Da, mergem, haide! Haide cu mașina să mergem, atâta cu trebutul cu trotineta. Hop, mașina! Haide! Să pornim! Bine, haide să mergem! Am luat și eu aici o pisicuța mea. Bubu, o cheamă Bubu. Frumos. Haideți să ne dăm jos din mașină. Ochelarii mei sunt frumoși. Hai să ne ce casuță. Pe nume Alex îl cheamă. Pe sățeata asta frumoasă sățea. Bine. Hai să vedem. Mă împietăm șote că am rupt la păr. Așa. Opa. Opa. Gata să pietăm. Dete mă cu mașina. Bine, Bubu. Haideți să... Ia să vedem. Oh, intrăm în casă. Intră și tu în casă. Hai. Bine, ia să... Haideți să... parchez. Hai să vedem cum îți deschid garajul. Nu, că te fac eu la ăsta. Unde e? Ce trebuie să fac, Alex? Gata. Să l-am deschis. Hai să facem mașina. Să mă eu, nu? Așa? E bine? Da. Hai să închidem ușa. Păi? S-a descoperit glitch-ul ăsta, Erica? Dar nu avem casă care trebuie. Hai să mergem la cumpărături. Unde? În sus. Îmi deschid și mie garajul, că eu nu știu cum. Hai, eu vreau și eu să o conduc pe mașină. Mulțumesc. Haide! Haideți, uite, sunt deschis. Păi, dar de ce nu vii mașină? Eu vreau și eu să conduc mașina. Atunci conduce altă mașină. Dar nu avem, altă mai puțină. Haide. Dar știu unde la cumpărături. Stai. Ce prostie faci! Bine, uite taxiul. Ei, taxiule, ce tot n-ai? Aici nu e de parcat, e spate de parcat. Uite aici, magazin. Știu. Haide să parcăm. Să dăm jos de mașină. Hai să mergem să fac cumpărături. Dar mă merg să iau, nu? Asta mâine chiar mergem la cumpărături, nu? Dă-te jos! Dă-te jos! Să-mi iau un sânge. Alex! Să lasă-mă! Alex, gata! Gata, nu mai... Lasă-mă! Vreau să-mi iau și o cipsită. Dus pe lângă mine, nu mai stăm noi lângă noi. Dar nu mai vine cu mine. Lasă-mi sus. Alex! Păi da, vreau și eu să-mi iau Coca-Cola. Păi fac-mă! I-am luat. Să-mi iau și eu. De unde? Nu zic. Dar noi parcă acum postam filmare. Da. Haide. Ce Doamne faci?
nu eu. Gata, gata. Hai, te lasă. Hai, ai dat banii. Asta e mașina noastră? Nu e. Că n-are suspensie așa. Da, haide să ne mașină. Acum pot să conduc eu? Doar condus. Dar tu ce ai condus tu cu mașina? Când am intrat pe bloche că ai condus tu cu mașina. Zici? Hai că m-am pus în locul în care nu Unde pot. mergem? Acasă, unde? Mergem la un film? Acasă am zis. Bine, ducem la... Am mers la cumpărături, ducem ăsta care ne-am cumpărat și mergem la film? Da. Bă, dar ce-au băieții ăștia? Să ne îmbrăcăm și noi tare frumos în oraș, să mergem la film. Urât tot ce e. Dați-vă la o parte. Deschide și mie garajul. Nu, de aici, de aici. Haide, să duc și eu cumpărăturile. Te aștept. Dar parcă eu mi-am făcut casa. De ce mi-ai închis casa? O scuze, eu. Păi să nu intră cineva în casă. I-am închis ușa când a venit la vă să nu se Vezi că mă încăpă. duc sus. Pui mei. Să bag și o mâncare. Ia stai să vezi. Gata, am mâncat. Am băgat toată mâncarea. Mergem la film acum să ne... Mă duc și eu să mă îmbrac. Vezi că mă duc și eu să mă îmbrac. Să mergem și noi la un film, da? I-am omorât. Hai, i-ai dat Da, reset. da. Schimbă-te, Tom. Tu unde naiba ești? Sus! Îmi fac și eu baie, să nu fii în baie. Apropo, nici nu știu unde e baia. Sus! Unde este baia mea? Jos? Da, Ah, de jos. ia. Ua? E ce este? De ce te duci la... Tu te duci la safe pentru că e al meu. Haide, vină și tu. Apă. Ah. Gata, îmi fac baie. Mi se scoasă naiba. Hai vă, papa. Închide video aici.